Avem o situație, nu avem centrală. Normal că nu avem centrală și Nu avem Nu avem centrală, dar tragem țeavă avem și geamuri, avem o țeavă care este din perete. Nu avem centrală, da. Aer condiționat Ce avem. vrei să fac? Ce vrei să fac? Na, ăsta e apartamentul. Vino să-l vezi pe tot și tragi concluzii la final, pe bune acum. Hai. Hai, te rog frumos, uimește-mă, vreau Dar am o surpriză pentru Ala tine. ce e de acolo? De gaz. De gaz, să nu mor singur. De gaz. Am înțeles. Un living mare, nu? Oamenii și-au lăsat lucrurile pe aici, haine, mai avem și niște cărți. Important e că nu e mobilă, asta e foarte important. Astea sunt fostele termopane? Da. Eu aș vrea să nu pui mâna atât, dacă De nu ce? pui mâna. Pentru că e praf peste tot, e mucegaie, dracu Oana. știe ce e aici. Oana, are un potențial uriaș acest apartament, are un potențial foarte mare, o să Și vezi. un calorifer de pe... Probabil a prins 1902. Îți prezint dormitorul lui Filip. Nu, aici nu se intră, miroase foarte rău. Foarte rău. Miroase rău? Da. Bă, da. Miroase rău, dar probabil e de la parchetul ăsta praf, vechi. e de la chestia asta care e super veche, măcar deschidem toate geamurile. Serios, te îmbolnăvește aici. Super, altceva?